Rămăsesem la Statuia Libertății. Este una din faptele pe care le recomandă în calitate de articol. Pe noi ne interesează cartea care a spus. Este o carte monumentală, după cum vedeți, 854 de pagini, o cercetare amplă, extrem de documentată și erudită. Vreau să spun că pentru fiecare cuvânt analizat, compară cu o bază de date de 70 de limbi. Iar proba verității analizei este dată de comparația cu cuvinte din limbile vechi, din sanscrită, hitită, avestică, latină, evident. Înainte de a-i da cuvântul domnului Lucian Costic, vă rog să-mi permiteți. A venit domnul. Vă rog să-mi permiteți să fac o scurtă trecere în revistă privind mobilul acestei cărți. Cartea provine